Dacă doriți ca natura să vă respecte, respectați-o și voi pe ea. Cea mai mare sumă pe care am încasat-o de la mașinărie a fost 77 de lei și am luat o jucărie pentru frățiorul meu. Și tu. Respirăm aer curat și de deșeuri am scăpat. Haideți să nu mai poluăm și garanția să o luăm. Împreună ne-am scris să reciclăm, e bine zis. De ce este atât de important să returnăm și ce se întâmplă cu aceste ambalaje? Cum am umplut un sac sau o sacoșă, să mergem să le ducem. Iar pe fiecare sticlă primim 50 de bani. Sticlele pot deveni și haine sau mai multe lucruri folositoare. CGR este sistemul de reciclare. Și cei mici cât și cei mari pot fi eroi puternici și tari. Cu o mână de ajutor al nostru viitor va fi iar verde. Nu uitați, mereu să reciclați!